Un tânăr de 22 de ani din Zalău s-a ales cu dosar penal pentru efectuare de operațiuni cu produse susceptibile de a avea efecte psihoactive fără a deține autorizație, după ce polițiștii au descoperit asupra sa numai puțin de 16 pliculețe cu fragmente vegetale de culoare verde. Sâmbătă 23 martie, în timp ce efectuau serviciul de patrulare pe strada Alea Tineretului din Zalău, polițiștii din cadrul Biroului de Ordine Publică au identificat un tânăr de 22 de ani care avea un comportament suspect. Cu ocazia controlului corporal au fost găsite asupra lui 16 plicuri cu fragmente vegetale de culoare verde, acestea fiind ridicate în vederea continuării cercetărilor. În cauză, oamenii legii au întocmit dosar penal sub aspectul comiterii infracțiunii de efectuare de operațiuni cu produse susceptibile de a avea efecte psihoactive fără a deține autorizație. Dosarul va fi înaintat procurorilor Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Biroul Teritorial Sălaj.